Salut, ce bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi ne jucăm un joc cu Fredbear. O luăm de la Fredbear negru cu verde și tot așa Foxy și na. Da, hai să înceapă jocul, deci e Fredbear normal. Hai să înceapă jocul. Da. Fredbear. E daur. Bă, vino să te bag la manet, mă. Vino să te bag la manet. Trebuie să vă șoc cu niște. Miroase curând. Nu te-ai mai spălat de mult? Da. Dacă vrei să știi că m-a așa spărat. Mamă, eu mă. Da, așa se sperie. Stai și acolo. Hai să te bag la manet. Mai fac eu. Ți-au căciula aia din cap și te mai fac eu. Hop, hop. Nu-mi trebuie mie de la mie. Eu fac doar așa. Și uite, dacă n-am de la să pot să iau ca să pot să sparg geamul, uite, fac așa, am intrat pe pereți, am luat ăla. Frumos, elegant. Da. Da, pe aici e gol, nu e de-alea. Să știți că aici, pe aici ca să ies, nu sar. Intru direct. Și... Hei, stai cu minte, hei, bă! Am fugit mai repede decât el, m-a furat din aer. Uite că e acum stă în aer. Da. Bă, vină bă încoa. Gata. Da, asta e pregătite. Sper că nu mă vede. Bă, lasă duce și acolo și acolo. N-a spart geamul ăsta aici. Nu pot să intru prin pereți. Acolo n-am intrat prin... Ia vezi? Intră pe acolo. Nu merge, mă. E la budă? Nu e la budă. Nu știu. A spărs. Ieșim un pic afară. Îl chemăm pe el să știm unde e. Prea bun. Așteptăm să se ducă în casă. Nu mai știu să mai vorbesc. Cu Fredbear să știți că nu e atât de ușor. Așa, bun. Stai acolo că stai bine. Stai acolo că stai bine. Hop. Tu vină încă. Hai să le aruncăm pe toate. Eu le-am aruncat pe toate aceea, dar în fine. Stai așa că vreau să arunc. Vreau să arunc asta. N-am aruncat. Fugi, băi!
Papa Fredberg. Și eu sunt aici, dar gata. Cam atât cu acest episod. Dacă mai vreți episod de genul să nu uitați să dați un like, un subscribe și un abonare. Pa!